Nu știu cum ești tu, dar pe mine la 4 după amiaza așa mă apuc o poftă de ceva bun. Dar oare cum să fie acest ceva bun? Ceva simplu, răcoros și delicios în același timp. Ia, vină mai aproape, că am o idee. Avem Oreo Black and White Pops. Super simplu. Cremă de brânză Philadelphia, Oreo powder, sprinkles, niște ciocolată albă și neagră topite. Hai să ne apucăm! Gata, Sweet Pops, operă de artă. Deja m-am încălzit, așa că hai să mai facem una. Aici am Oreo Choco Brownie, unul din sortimentele mele preferate de Oreo, cremă de brânză Philadelphia, portocale, puțină cacao și niște ciocolată rămasă de la Sweet Pops. O să facem niște trufe cu ciocolată de mente. Asta cred că n-a ieșit bine. E voilà, Chocomania! Asta e snecologie. Și acum, uită-te în ochii mei și zi-mi care ceva bun e cel mai bun. Știi ce? Hai să votăm! Intră pe Instagram Oreo România sau Philadelphia România și spune-mi care este gustarea ta preferată de la ora 4. Și, dacă tot ești acolo, dă click pe linkul din bio și vezi cum poți câștiga un robot de bucătărie Tefal.